mai are deja. A fost pentru prima oară în acest concurs când nu l-am mai văzut pe Jean zâmbind. Mamă, ce față au, la modul ce obosit sunt la față, se vedea pe fața lor, erau roșii, transpirați. M-am îngrozit. Puizare totală. Deci cele trei echipe erau rupte. Da, erau rupte. Joaquin era transfigurat, deci se uita în gol așa. Ovidiu era transpirat și la fel se uita în gol. Este adevărat că Joaquin s-a întors cu piciorul dublu, practic. Am patru picior. Patru picior. Are patru picior, da. Cu adrenalina de ultima șansă, poate cad un elefant pe tine și nu simți. Exact. Și am ajuns alături de el plin de tăieturi și de lovituri și nu realizez când s-au întâmplat. Vreau să vă spun un lucru foarte interesant. Noi obișnuiam să ajungem în orașe atât de mari doar la sfârșitul sezonului, atunci când jucam final. Eu cred că a fost groaznică cursa asta. Nu știu cum au dus-o, mai ales la cât de obosiți erau toți. Într-un oraș ca ăsta, vă închipuiți cât de greu a fost. Ne enervă să vedem. Dintr-un loc în altul, în loc să faci 10 minute, faci 2 ore. Să faci autostopul și să dureze 2 ore, indiferent unde vrei să te duci, mi se pare extrem de greu. E aproape imposibil. Am avut o cursă la fel de grea ca una finală. Tu nu realizezi că ți-e foame, nu realizezi că trebuie să duci la toaletă, nu realizezi nimic. Ești acolo, faci lucru. Ultima șansă este cu adevărat esența America Express. A fost etapa curajului. Problema e că în America Express nu ține totul de curaj. Este vorba și de noroc. Astăzi, vulturul va decide soarta concurenților. Marea surpriză ar fi să fie verde, de fapt. Dar cred că o să fie roșu. Și îmi pare bine că nu riscăm noi să plecăm. Nu vrem să plecăm. E prea de vreme să plecăm. Și aia foarte trebuie să plecăm în exit în casa noastră. Ne întoarcem în cursa pentru ultima șansă a etapei a doua. A fost o zi de neuitat, petrecută în ritm nebun, tocmai în Ciudad de Mexico. O zi care a stors vlaga din cele trei echipe cu misiuni ce le-au pus la încercare toate limitele. O zi care, iată, se apropie de sfârșit. Prima echipă care a ajuns astăzi la mine. În jocul ăsta nu știi niciodată ce se întâmplă. Am încercat să mă iau după fețele lor, să văd cine e mai trist, dar nu aveam frate cum să-mi dau seama, toată lumea era tristă. Da. Toți erau așa, plouați. Îmi dau seama doar că au fost foarte obosiți. Jean și Dinu. Mă sperie faptul că ne place să mergem la cursa pentru ultima șansă și ne place să o câștigăm. Felicitări, băi! Bine, mă! Mulțumim mult, Irina! Premiu! Premiu! Bine! Eu m-am bucurat foarte tare, nu mi-a venit să cred, am rămas șocată, Jean și Dinu, pe primul loc. Mergeți la locul vostru, dragilor! Pentru voi, cursa continua. Îi vedeam pe Jean cu Dinu cum pleacă de lângă noi, efectiv nu-mi venea să cred. Amândoi. Hai că să țin și eu de ea, așa. Ține e tu. Grea, trebuie să aduceți amândoi, amândoi ați cărat-o. Da. Cheia este la mine, mi-o lăsați aici și mă întoarceți la locul vostru. Hai. Echipa care se salvează de asemenea. Și nu va sta lângă mine atunci când o să deschid această cutie. Hai ca la olimpiadă. A făcut bine. Bă, am terminat ziua? Da, am terminat ziua. Aia. Se pleacă, asta se pleacă. Bă, tu ce senzație ai acolo? Doamne, deci nu-ți vrem să crezi, ai sufletul aici. Cumva în capul meu a început să crească ideea asta că stă pe locul 3. Totuși, în competiție sunt niște sportive olimpice. Joaquin avea deja piciorul dublu. Ovidiu și Joaquin. Bravo, băi. Fie culoarea corectă. Și nu cred așa ceva. Mi s-a făcut pielea de găină, jur, ia uite, instant. A fost așa un mic miracol mexican. A fost un miracol, a fost frumos, dar la fel a fost un pic de neplăcut. Ok, asta nu mă așteptam. Șoc. Joaquin și Ovidiu s-au salvat. Șoc, dar bucurie. Adică sentimentele sunt mixte. Pe de parte ne bucurăm că ei s-au salvat și pe de altă parte șocul este foarte mare pentru că
fetele sunt ultimele, noi nu ne așteptam niciunul. Da, ne-am pus semne de întrebare dacă am fi putut să ne mișcăm undeva mai repede, am fi putut să salvăm timp. Categoric puteam să facem mai bine, pentru că noi tot timpul avem loc de mai bine. Felicitări, dragilor! Mersi, Irina! Pentru ta e un motiv, sincer, de mândrie, că am trecut prin chestia asta de care ne-a fost frică, am trecut bine și am fost înaintea unor sportive. A fost genial! Genial. Cea mai mișto așa zi, nu? Așa, cine s-a bătut cu ăla? Eu, l-am pus pe jos, l-am trebuit. Nu ce ușor, nu ce ușor. Ia, ți-am zis că e cea mai mișto zi. Mai treci din gură. Din tot acest show frumos, mi-aș dori să văd cursa asta doar la televizor. Vreau să vă spun că mă uit la tatuajul Larisei și văd ceea ce ne-au dovedit în fiecare secundă până acum. Că sunt neînfricate, că sunt înțelepte. Tot respectul față de aceste fete, față de cariera lor, față de munca depusă, față de toate medaliile pe care le-au câștigat. Putem fi mândri de ele. Așa cum este o țară întreagă. Bravo, fetelor! Și nu înțelegeam ce am căutat noi în acea cursă și de ce am meritat să fim noi puse în acea cursă. Adică... Pentru că așa cum au zis și restul echipelor care ne-au votat, că suntem o echipă puternică. Este momentul să deschid această cutie. Ha, de rog. Eu n-am putut să vărs nicio lacrimă, pentru că eram prea obosită să fac asta. Verde. E verde. E verde, sigur. Verde. E sigur verde. E cea mai puternică echipă. Cel mai puternică echipă. Fantastică. Nu-mi doresc să fie nici roșu, nu-mi doresc să fie nici verde, pentru că nu am fi putut să fim locul sportiv. Oh my god, verde! Ce emoție pentru ele. Să fii pe ultimul loc și să speri în cutia aia, să speri că ce se scoate din cutie este pentru tine. Și eu, la fel ca voi, sper din tot sufletul să fie verde. Pentru că și mie și vouă, fetele ne sunt foarte, foarte dragi. Îmi bătea inima ca unui pui care de-abia aștepta cineva să-l taie. E verde. Cred că e verde. Evident că părea că nu e adevărat, dar asta s-a întâmplat. Este poate unul dintre cele mai grele momente pe care le-am trăit în Asia Express până acum și acum în America Express. Nu-mi venea să cred că pentru o zi proastă și pentru niște oameni care ne-au ales pe noi să fim în această cursă, eu deja voi pleca. Vă mulțumim din suflet, Larisa și Diana, pentru tot ce ne-ați oferit aici. Și pentru tot ce ne-ați învățat, pentru că am învățat multe de la ele. Tristețea mea nu ar fi fost pentru nicio echipă la fel de mare, din cauza faptului că ele au muncit foarte mult și au tras foarte tare. Nu mai pot, îmi pare rău. Hai că, băi, te rog eu frumos, începe. Bă, mă doare splina. E dragul. Am făcut în 2 săptămâni cât n-am făcut, cred că, în jumătate de viață. Pentru că am făcut lucruri... Iartă-mă, n-am vrut. ...pe care nu credeam vreodată că o să le fac. Autostop. Băga-mi iași picioarele! Eu depășit! Am dansat. Am urlat. Ce chiar mă enervezi? Astea sunt primele mele. Nu cred! I-am mâncat tot felul de mizerii. Ne bucurăm că v-am cunoscut. Ne pare rău că plecăm atât de repede, pentru că ne-aș fi plăcut să mai concurăm cu voi. În momentul ăsta sunt dezamăgită de ce s-a întâmplat și speram la mult mai mult. Aici trăiam un amalgam de sentimente, exact ca și în competiții.
Și cred că ne-a ajutat un pic să ne mai împrospătăm sufletul cu această experiență. Sunt sportive de o viață, sunt disciplinate, știu fair play. Hai, te rog! Ier, Patiz! E o echipă care se descurcă, e o echipă care se trage una pe alta. Lasă-mă! Te rog, frumos, ridică-te și hai! Ele au jucat toate amuletele, au fost monstru peste tot. Ce, frate, când ești așa pe tine, ți îngheață tot în tine! Am încercat să fiu cele mai bune. Oh, no! Gata! Au fost foarte competitive. E natural lor, e sângele lor. N-am ratat nicio oportunitate de a intra într-un joc. Da. Asta cred că e cel mai fain lucru pe care l-am trăit la America Express. Noi plecăm cu capul sus. Așa și trebuie. Mai departe, norocul se pare că nu prea a fost astăzi cu noi. Și vă mulțumim. Și noi suntem foarte, foarte fericiți că v-am trăit. Love it. Go, no forever. Nu puteam fi mai mândri de cineva. Toți am fost șocați că prima echipă care pleacă din Asia Express este, culmea, cea mai puternică echipă. Da. Era tank. Ce să mai... Nu s-a așteptat nimeni. Și să iasă în mod cu ăsta. Un pic mișelește, ca să zic așa. Adică votate de hata tovarășilor. Vă puteți lua...